Salutare fraților și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi sunt alături de Gică și vom face un parcurs miraculos. Așa o iau albă. Gata. E pregătit, grasule? Dai parcurs, mă? Nu știu, mi se pare că da. Sau nu, cred că e tot o cursă. Nu, e tot start. Da, e tot în stare. Nu contează. Ești de aici, grasule. Ce? Ai avut un bulan. Da. Hai să văd, hai vino. Vreau să văd dacă mă prind. Hai că mai prins. Ți-a și trecut. Am căzut acolo. Cu bulan ai avut grasă aia. Ce faci, eu, pe unde ei? Vreau să schimb muzica. Ce? Vreau să schimb muzica. Ah, n-am putut. Vezi, dacă te dai ketchup. Ce? Dacă trebuie să dai ketchup. De ce, o? Bă, sta, mă! M-am dus. Hei, și panorama a căzut bine, mă. Dați-vă și voi, băieți. Dar ce nu mai așteptam, mă? Bă, dar să nu am și pe asta. Ce? Sper că l-am mai făcut și pe asta. Nu. Să mai prima panorama pe acolo. Până la... n-am mai văzut stațiunea. Ce mașină ți-ai? Traeger, vin la casă. Pariez aici pe mine. Hai să vedem aici cine câștigă. O, calmea tare asta. Ia să. Eu uite, o spun. Ex-player. Încă 2 player mai sunt aici. Grasul pe... Bă, ce mașini au ăstea? Ești. Bă, nu! Așa, bun. Bă. Hai că am scăpat. Am câștigat. Gata, mă, s-a terminat? Da. Bă, ești prost. E locul 3, dar nu contează. Cine suntem? Sălbaticii!
Hai la. Adi. Eu știu. Ce luăm? Luăm asta? Care? Tigon? Hai. Autar. Dar n-am mai văzut mașina asta. Nu. Ce scrie? Nu înțeleg. Mamă, 6 mile are cursa asta. Bă, ce strâm am dus. Drept în lângă. M-am drept. Adică am controlat-o puțin și am revenit. Are 6 mii, mai era în față. Ha, da, se știi. Ia deja m-am plictisit la cât am stat pe rampa asta. Ah, bă! Că bulan are grasă. Bă! Wow. Bă, nu l-am prins! Hai, mașină mai repede. Gata. Au, ce sare grasul. Bă! Ei, și el a rămas sus. Mă gândeam că l-am dat jos, dar n-am reușit. Ești aici. Bă. Nu veniți, că am intrat fix în aia. N-am luat boost-ul. Mai găsesc că trebuie să mergi cu cosmos. Ce vrei, mă? Zic că acolo unde ești când ai luat boost-ul mergea și cu toți. Ei. Ce faci, mă? Cât te-ai dus? M-am dus. Am sărit am uitat în dreapta. Bă, grasule, chiar așa, mă. Așteaptă-mă și pe mine. Dar nu ești în spatele meu? Nu. Ce-ai făcut, bă? Auto-l. Bă, vezi, nu amețești, mă. Să mai face și rău după. Ce vezi, Ce-ai făcut, mă?
Învârteai tu ușor aici. Da, te-ai dat în aia. Dar nu că n-am mai reușit să intru pe rampa asta. Păi știu, am văzut. Gata. Ai terminat? Nu, mai am. Mai am un checkpoint. Da, mare, mă. Da, n-am văzut, acum am uitat. Ia să vedem unde e grasul. Bă, ciur s-a dus. E de nevoie sau atât? Cred că e DNF. Nu mai e timp. Banu. Aia cu bulan și tu. La DNF. Și aici se termină acest episod. Desigur, noi ne vom revedea data viitoare.